Este foarte bun augur pentru femeile care ne conduc și pentru femei în general. Femeia este un înger pentru bărbații. Se potrivește un cadou dulce? Foarte frumos, un cadou dulce și o floare pentru femeie este binevenită întotdeauna. Și cum se fac prăjiturile de aici? Foarte bune, gustoase, aromate, sunt excepționale. Cât a? Da, 35 plus, nu mai spunem, să nu știe lumea câți ani avem, dar tot ce pot să vă zic este ca și în anii anteriori, noi ne-am gândit să venim cu ceva dulce, cu expoziția care ne reprezintă. Ce găsim în expoziție? Ce e nou? Ce e tradițional? Păi, noi avem atât tradiționalele savarine, șamroluri, amandine și care le știe toată lumea și am venit cu tot felul de noutăți. Uitați aici, sunt toate pe bază de mus și mă mândresc cu tot ceea ce au pregătit în laboratorul nostru de cofetărie fetele. E multă muncă aici, durează și Da. să păstrați tradiția de ani, nu e ușor. Da, eu zic că datorită fetelor care sunt profesioniste, avem și mai tinere și mai bătrâne, cum s-ar zice, mai de mult în ale cofetăriei și sunt sub conducerea fetei mele, Andrada Gaiță. Și cum reușiți de 35 de ani plus fiecare an să organizați și să mențineți până la urmă și afacerea aceasta? Prin prisma faptului că am obișnuit reieșițenii noștri ca totdeauna în 7 martie să vină să ne viziteze, am venit cu un plus valoare la care, uitați, se adaugă aceste tortulețe. Asta este în premieră. Ce este? Da. Mini gogoșele umplute cu vanilie și bineînțeles cu mult suflet pus. Da. E minunată, e o idee mai veche, într-adevăr, iată că eu cel puțin și alte persoane, și prietena mea și doamna Cornelia, revenim cu drag de fiecare dată când are loc această expoziție care din punctul meu de vedere este artă. Artă atât vizuală cât și olfactivă. E cofetăria, așa cum spuneam și anul trecut, e cofetăria unde regăsim și regăsesc prăjiturile copilăriei noastre. Cred că Anca și echipa ei pune foarte mult suflet în ceea ce face, fiindcă altfel nu am avea ceea ce vedem pe masă astăzi. Ca să folosesc o maximă care mie mi-a plăcut foarte mult, spune că în general bărbații creează prin imaginație, iar femeile prin iubire. Cred că ce face Anca aici și echipa ei se datorează în primul rând iubirii de frumos, cum am zis, vizual și olfactiv. Eu vă recomand tuturor celor care ajungeți în oraș din județ sau din altă parte să intrați cu încredere și să degustați minunatele prăjituri ale copilăriei noastre și pentru că mâine este Ziua Internațională a Femeii, n-am să pierd ocazia și am să urez tuturor femeilor, mame, fiice, surori, soții, bunici și domnișoarelor să aibă o primăvară frumoasă, să fie sănătoase și să le dea Dumnezeu tot ceea ce își doresc dânsele. Mulțumim mult! Stai să filmez frumos! De cel puțin 10 ani poposesc în cofetăria Mihandra. Întotdeauna am găsit produse noi, produse bune, produse pe care fiecare dintre noi, indiferent că e femeie sau bărbat, le poate consuma. Îndemn bărbații să cumpere ceva dulce pentru doamnele lor de suflet, pentru că toți merităm să avem o primăvară frumoasă și dulce în casă și în sufletul nostru.